Da, a revenit. Nu știu ce s-a oprit filmarea, dar... Da, nu chiar cine știe ce ușă, dar e normal. Mie place. Da, pat. Numai decât. Am cam gata. Și tăiem copacul, copăcelul ăsta. Deci. Da, tot cu texture pack-ul. Să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să filmez cu texture pack sau fără. Mie îmi place mai mult cu texture pack, e mai... nu te dor ochii așa de tare, știți? Da, vă rog și tutoriale cum să puneți texture pack. Nu, cred că o să ajungă. Să facem 20. Dar ne ajunge. Holy fuck, se inserează. Unde e casa mea? Uite. Căsuță, duce căsuță. Noaptea întreabă cine știu că nu-ți cu mine. Supra tuțul nostru, atenția nostru. Gen așa, gata. De unde ceva? Nimic. Nici pe casă. Să am tot aici. Așa, acum. Punem de mâncare. Creăm chest. What? Creăm un double chest. Că o să ne trebuie tot. Poate lăsăm puțin lemn. Trebuie puțin lemn. Care 7 bucăți și bucăți la mult. Dacă aici nu am găsit, poate găsim peșterul ceva. Cer scuze. Ce mii de scuze. Stați mii. Oh, fuck, nu pot alerg. Trebuie să mănânc și ceva. Ca să pot să alerg. Da, cine lasă ușa deschisă? What the fuck? Să vin un troll la coș. Da, filmez singur. Așa. Gata. Dăm ușa. Da, luăm nisip. Dar pe urmă, cum suntem în căutare de pești? Dar până când o să ne dau. Iar și uitați să-mi fac un târnăcop de piatră. Bugat. Filmez așa de 4 minute. Oh, fuck. Frate, chiar niciun cărbune. What? Bitch. Da. Cred că aici nu pot spui set home și să nu mai urce atâta. Nu mai șmecher. Da, revenim înapoi acasă. Să facem și noi un târnăcop de piatră.
Hopa, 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 diridopa. Mai facem așa, să trebuie pe parcurs. Așa, facem două, că nu mai facem noi așa mare, cu de cabă. Și hai, zice, hai acolo. Da. Uitați un sat! Oameni buni! Am găsit un sat! What? Sătucul meu iubit! Am găsit un sat! Am găsit un sat miraculos! Holy fuck! Satul vieții! Câtă mâncare! What? Nu fă nimic, mă! What the fuck? Stai, unde e fierăria? Unde e fierăria, bă? Uite fierăria. Să intrăm la fierărie și să ne luăm itemele. Oh, normal, zice eu. Oh, fuck, da. Morcov. Da, uitați și o peșteră. Cred că o să găsim aici cărbune. De ce? E imposibil să nu găsim aici cărbune. Da, e posibil. A fost deja minată de sătini. Uitați, cărbune, ce v-am zis? Ce bine mi-a picat, bă, fraților. Da. Mină. 7. Nu, frate, de mult cărbonaș. Da, cred că o să ne mutăm aici, lăsăm, abandonăm casa aia și ne mutăm în sătuc. N-aș mai chiar sătucul. Dar ne facem lângă sătuc și o căsuță. Știți? Să fie așa. Să fie dialog. Să se simtă Steve ca acasă. Oh my god. Da. Plecăm înspre casă și ne mutăm. Da, deci ne mutăm. Da, dacă nu găsesc, na. Casa. Da, revin când găsesc casa. Hai. Da, am revenit. Ne-am mutat în bisericuță, la 2 etaj. Ne culcăm. Da, what? Da, oameni buni, atât cu episodul ăsta. La revedere!